Din Statele Unite ale Americii, sondajele și experții continuă să ne spună faptul că această cursă prezidențială între Kamala Harris și Donald Trump este una extrem de strânsă, de infarct, după cum spuneam ieri. La casele de pariuri însă situația este diferită. Diferența dintre Harris și Trump este destul de mare. La casele de pariuri, Kamala Harris ar câștiga aceste alegeri. Sigur, pentru orice punct este important să fie făcute eforturi, iar Donald Trump înțelege asta mai bine decât oricine, motiv pentru care Trump a plecat la un meeting electoral cu mașina de gunoi. Nu orice fel de mașină, o mașină inscripționată cu deviza sa, Trump, Make America Great Again, să facem America măreață din nou. Trump este și îmbrăcat cu o vestă de gunoier, deci outfit gunoier total și nu doar de Halloween. Îi mulțumesc foarte mult analistului de politică externă Andrei Schwarz în legătură directă. Bună ziua, Andrei Schwarz! Bună ziua, doamna Chiriac, bună ziua tuturor! Să te îmbraci în gunoier și să pleci la un meeting cu mașina de gunoi arată disperare din partea lui Trump? Da, arată într-adevăr că, nu știu dacă neapărat disperare, dar arată că situația este foarte tensionată și că nu este deloc sigur Donald Trump că ar putea să câștige un nou mandat la Casa Albă. Avem niște sondaje de opinie, dar chiar și acestea, chiar și acolo diferențele sunt în marja de eroare. Mai ales în swing states vedem diferențe, vedem câteva state ancorate probabil în tabăra lui Trump, Arizona, Georgia, North Carolina, în tabăra lui Harris, Michigan, Wisconsin, acolo unde se află cei doi, s-au aflat ieri, și Nevada, cu diferență de 1, 2, maxim 3 puncte în funcție de situație și se pare că totul va depinde de statul Pennsylvania. Asta dacă aceste sondaje, rezultatele acestor sondaje se vor regăsi și în rezultatele reale din seara de 5, noaptea de 5 la noi. Statul Pennsylvania, acolo unde, din nou, sondajele ne arată că ar fi neck and neck, 48% pentru fiecare dintre cei doi candidați. Ar fi... Da, vă rog. Este presiune mare în Statele Unite, televiziunile care vor să transmită primele aceste rezultate, casele de pariuri care, după cum spuneam, fac profituri frumoase în această perioadă preelectorală. Motivul real pentru care candidații sunt dați umăr la umăr, credeți că reflectă o opțiune de vot sau e doar o întreținere hollywoodiană a suspansului? Pentru că ne putem gândi și la asta când e vorba despre Statele Unite. Nu ar fi interesul celeilalte părți până la urmă să accepte să intre într-un asemenea scenariu. Există case independente, cu adevărat case independente de sondare opiniei publice, acolo una afiliată universităților de elită, altele sunt companii. Și apoi vorbeați de bookies, de bookmakers, de aceste case de pariuri care într-adevăr câștigă și dacă ceva ar fi trucat, atunci se intră în pușcărie în Statele Unite pentru așa ceva, mai ales în ceea ce privește alegerile pentru lungi perioade de timp. Nu prea aș merge pe această pantă, pe această idee. Nu, lucrurile sunt mai multe aspecte care intră în acest calcul. Sunt o mulțime de oameni care se poate că vor vota cu Trump ca și prima oară, cărora le e rușine să admită în polling, mai ales atunci când sunt alături de, de soție, de soț, pentru că au existat, se pare, o mulțime de asemenea cazuri în care s-a aflat doar ulterior că unul dintre soți a votat cu Trump, i-a fost rușine să menționeze acest lucru, dar până la urmă asta s-a întâmplat. Din nou, Trump are o gură spurcată, da? Trebuie să o recunoaștem, și
Ca și puncte negative, bineînțeles, avem acea mare dată din calendar, 6 ianuarie, care rămâne pentru totdeauna o pată urâtă pentru istoria Statelor Unite și asociată unor greșeli făcute de Trump, de exprimare cel puțin, cu rezultate dezastroase. Dar Statele Unite sunt de mulți ani, sunt splitate, sunt împărțite undeva la jumătate între cei care preferă o extremă, ar trebui să o spunem, pentru că se merge din ce în ce mai mult către extreme. Partidul Democrat de astăzi e mai spre stânga, iar Partidul Republican mai spre dreapta decât au fost vreodată. Și este foarte important pentru oricine câștigă, pentru orice administrație va fi inaugurată pe 20 ianuarie 2025, să lucreze la pacea socială din Statele Unite. Acest lucru este foarte important și pentru frontul liber, țărilor libere din întreaga lume, pentru continuarea supraviețuirii Ucrainei în fața agresiunii Rusiei și, de asemenea, pentru Taiwan, pentru Israel, pentru alte țări care se află într-o încleștare foarte dificilă pentru supraviețuire. Și nu vorbim doar de aceste țări luate individual, vorbim despre supraviețuirea noastră a tuturor și a Americii în forma actuală. Nu este o formă perfectă, dar este cea mai bună variantă a unei lumi destul de păcătoase. Mulțumesc foarte mult, domnule Schwarz, pentru intervenția dumneavoastră. 5 zile așadar până la alegerile din Statele Unite, alegeri care au loc în sezonul Halloween, motiv pentru cei mai creativi dintre cei care lucrează cu inteligența artificială să profite de circumstanțe și să facă un videoclip în care candidații, principalii actori politici să fie personaje de videoclip special Halloween.